Conceptul acestui restaurant este de tip all you can eat, ai peste 60 de preparate din care să poți comanda. Nu ai niciun fel de limită de cantitate, ai doar limită de timp, așa că hai să vedem câte putem să mâncăm într-o oră. Și s-a strigat start, joc, Iasmin, dă-i drumul, forță maximă, hai că eu încep bucurăm cu ăștia. Toate acestea la 24 de lei. A doua notă este 0. Deci acum mâncăm gratis. Mamă, deja deserturi, e nebunie. Din cauza asta se înghesuie, spun telefonul în față, te calcă, te îmbrâncezi, nu contează nimic. Când se vede la orizont un panda, tu nu mai contezi. În anumite grădini zoologice au fost făcute niște șiretlicuri. A fost un câine deghizat în urs și oamenii s-au prins pentru că a început să latre. Biletul de acces aici a fost 30 de lei, ceea ce ni se pare foarte ieftin pentru ceea ce oferă. Fugim să vedem panda roșii. Se numesc panda, arată ca niște vulpi combinate cu ratoni și se comportă ca niște maimuțe. Dacă ajungeți în China și aveți ocazia să intrați în magazinele Adidas, Fila, orice magazin, Nike, o să descoperiți o altă lume, să știți, față de ceea ce știm acasă. Nu știu dacă ați încercat până acum cap de iepure sau dacă v-ar tenta să o faceți. La fel de bine v-am spus, aici o altă specialitate sunt ghearele de găină. Orice numai să-ți atragă atenția. Deci dacă mă întrebați pe mine sincer, aici concurența este masivă și nu mai poți să stai să ai un magazin și să aștepți să-ți intre clienții în magazin. Trebuie să faci absolut orice ca să-i aduci în magazin. Cam asta poate fi unul din joburile viitorului. De aici este un influencer, mă rog, un om care face un streaming live și care arată Adidas-ii pe care îi poți găsi în magazin. Că vreau să vă mai povestesc despre un concept pe care l-am aflat aici, se numește 996 și se referă la cât de mult muncesc chinezii aici. O diferență majoră între China și Japonia. Nu voiau să ne servească pentru că eram străini, mai ales în unele restaurante. Am venit la operă. Vrem să vedem operă sichuană cu niște momente artistice specifice acestei zone. Prețul a fost foarte accesibil, adică noi am plătit undeva la 45 de lei de persoană și o să includă și un ceai. Bună dimineața, oameni buni și frumoși din Chengdu! Dacă ajungeți în zonă, este musai necesar să veniți aici, unde este cel mai mare centru de conservare și înmulțire a urșilor panda. Vom vedea urși normal, panda cei cu alb și negru pe care știm cu toții, dar eu nu știam că există și urși panda roșii. Hai să mergem să-i vedem. Toată lumea se grăbește pentru că acum de dimineață ursuleții panda sunt cei mai activi. Pe la ora 12 am înțeles că deja dorm toți. Deci acum poți să-i vezi în acțiune. Afară vreau să vă zic că este super frig. E sabur din gură, dar face parte din explorare, ce să facem. Și ora este undeva cam 8. Deci ne grăbim să ajungem până când vor termina ei de mâncat toți bambușii, că știu că mănâncă mult bambus. Doamne, deci e super simpatic, nu vine să cred. Vreau să-l mângâi. Poți să-l mângâi? Da, e vrei, poți să-l mângâi, cum să-ți țină scara și sar peste gardul ăsta. Dar oare câte kilograme are ăsta? Asta așa la ochi eu zic că e undeva la vreo, dacă l-aș lua în brațe, 95, un 3. Și oare cum ne dăm seama dacă e mascul sau femeie? Te uiți la ce are între picioare. Ah, ok, nu prea vedem. Hai să vedem ce Ia mai uite, găsim. se mișcă! A, se mișcă? Ei, se mișcă. Dar vezi că are niște cozi destul de mari în gură. Sincer, ca să mestece bambusul bine. Și ar fi putut și ei să șteargă un pic mai bine geamurile astea. Da. Asta ce dar ei au un deget în plus care îi ajută să sfâșie bambusul. Ah, ok. Da. Că uite, frunzele mănâncă mai ușor, dar ei mănâncă și tulpinile, știi? Aha. Da. Ce cute! Bine, pa! Mi-ar plăcut dacă am fi văzut panda pe aici în libertate, pentru că uite cât bambus e. Da. Ar fi avut ce mânca. Păi da, și ei mănâncă foarte mult. Mi-ai spus că 12 ore pe zi, nu? Da, sunt, exact. Mănâncă aproape jumătate din greutatea lor corporală în bambus. Dar voiam să spun, mai țin minte când am fost noi la sanctuarul ăla de orangutani și acolo îi vedeai, adică, da, erau oarecum în libertate, oarecum în captivitate, nu știu, pentru că erau, să zicem, domesticiți, fiindcă erau hrăniți și atunci nu părăseau habitatul ăla, dar aveai toate șansele să-i vezi așa prin copaci, pe aici, pe lângă tine, să traverseze pe lângă tine. Mari peste tot. Ia să vedem ce e aici. Entrance, uite, 6, numărul 6. Mamă, uite-te câta coadă. Da, cred că și stai aici că mai este o coadă în spate. Fai de capul Deci meu. coada asta și mai e și cealaltă. Și domnul ăsta e cu un bambus din ăsta, uite, îți pune coada
Îți spune Deci piedică, aici uite. înseamnă că e... Aici e atracția principală. Știu că e un urs panda foarte celebru aici. Da? Adică după Păi el de s-au ce e făcut, celebru? probabil Kung Fu Panda. Da? E unul din desenele mele preferate, Kung Fu Panda, sincer vorbind. Nu știu dacă chiar Kung Fu Panda, dar știu că s-au inspirat pentru a crea personaje pentru Uite, deci desene. aici, iubire, momentul cel mai important, e clar. Fiind atât hai de să mulți vedem. oameni în zona asta, e clar că aici Trebuie să fim aici, da. Nici nu știm ce se întâmplă, dar vrem să fim. Da. Da, uite, poți să-i vezi He Hu și He Ye. Aha, bun, ia uite, toată lumea e pe grabă, ia. Hai, așa, mărunt, ia uite, toți se înghesui, hai. Apropo, în chineză, dacă te grăbești, știți cum zic chinezii când se grăbesc? Dăi. Deci, pe alocuri, limba chineză poate fi destul de asemănătoare cu limba română, așa că dăi, că ia uite ce e în față. 1个半小时啊。 Ai.排成两列啊，排成两列，有序往前走。 E bine, dar dacă noi suntem urși panda, că tu vezi toată lumea e aici, uite și câta coadă, Doamne. Dacă de fapt urși panda, ei se uită la noi. Iubire, dar tu observi că aceste cozi sunt nesfârșite? Păi aia zic, deci Sunt e încă ceva de încolo. neimaginat cât de mare e coada, uitați-vă un pic la zare. Eu de-aia nu vreau să las pe nimeni în fața mea. Da, pe asta e problema, că chinezii se cam bagă așa în față, deci dacă nu ești un pic pe fază aici, hop, ți s-a băgat în față și e enervant. Dar coada continuă și pe acolo și, repet, este foarte dimineață. Dar asta e mai de dimineață, dată nu puteam să venim, că înțepeneam de frig. Trebuia. Nici nu se crăpase de ziua. Ei. Trebuia și Ia mai uite, vezi că doamna asta te face pe dreapta, doamna porcătorul. Te vede că nu ești pe fază și hop, ți-a la Da, față. se preface că se odihnește pe... Mai bine, până ajungem noi să vedem ursuleții panda, mai bine mă uit la tine, că ai și ursuleții în cap, ești și destul de simpatică. Uite ce e în față, mă, frate. Deci noi ne-am dat seama, în China cele mai aglomerate atracții turistice sunt cele din natură. Ați văzut, dacă am mers la mall sau la chestii astea așa în oraș, nu prea e aglomerat, dar toți oamenii vin aici, uitați. Mamă, aproape am ajuns, ia uite, asta toată lumea fuge. Hai să vedem pe panda, băi. Cute. Ce drăguț. E doar unul sau sunt doi? Sunt doi, nu? Eu aș putea să stau așa să mă uit non-stop cum mănâncă. 那边前电网的。 Sunt prea simpatici. Tind să cred că Hua Hua e cea cu blana mai albă. Am înțeles că a căpătat notorietate pentru că internauții au descoperit-o ca fiind foarte blândă și frumoasă. Are un temperament foarte blând, împarte mâncarea și cu alții, se poartă foarte frumos cu îngrijitorii ei, are și niște calități fizice, blana e foarte pufoasă și albă. Se observă că are blana mai albă decât celălalt ursuleț de lângă. Doamne, zi tu ce activitate, n-ai putea să stai să te uiți non-stop? Păcat că avem timpul limitat din cauza că e foarte multă lume care se adună așa aici. pe spate, liniștiți și mănâncă. Da, datorită popularității femelei panda Hua Hua, toată lumea se adună să vadă pentru că e o vedetă locală. De fapt, a devenit o vedetă internațională pe internet. Wow, cum se aude cum mestecă. Pare crocant. Nu vreau să plecăm, nu putem să ne facem mici. 西方看出门倒右手，第二次排队啊，往上走有太阳厂房、月亮厂房、1、2号别墅。起来，前面的游客，请你 De spate cum le trage cu cordonul, iată de. 来，几位女士，不要依仗不拦，请往外走。来，前面的游客走起来，跟上。 Bună! 动嘛哈，来。好了，前面女士，请往外走，不要停在原地不动。几位，怎么的？听着也不很不自在嘛，是吧？走了， Pa! Ne bate domnul ăsta dacă nu 来跟 mergem. 上。 Gata, ne scuzați! Mamă, deci vedeți că, eu uite-te în spate cum te scoate cu cordonul, te ușuiește. Vai. Bine, pe de altă parte e normal că sunt atât de mulți oameni care vor să viziteze și dacă asta fiecare câte o oră aici, n-ar mai putea, ar fi o întreagă nebunie, îți dai seama. Dar ai văzut ce jucăuși erau? Da, era. Bine, jucăuși și mâncători în același timp, Mâncau mâncăcioși. grupa mare, da. De dimineață acum, v-am spus, e cel mai bun moment.
chiar a fost un cadru frumos pe care am reușit să-l vedem aici, mai ales că erau hrăniți foarte aproape de noi, să putem să-i observăm. Voiam să specific ceva, ursuleților panda, cu siguranță datorită blănii foarte dense, sunt activi mai ales când e rece afară, lor nu le place căldura și ne bucurăm că suntem acum aici, în perioada asta mai rece, pentru că vara îi vezi în interior, intră în interior unde sunt temperaturi controlate, nu rezistă la căldură. Doamne, ce uriași blânzi, așa îmi vine să le spun, uriași și cei blânzi. Ce ne place la locul ăsta, că e atât de multă natură, sunt veverițe care sar prin copaci, se aud păsările, se văd păsările, a ieșit și soarele, plus, nu mai zic, adică urși panda sunt așa de drăguți, e spectaculos. Unul doarme pe acolo cu burta în sus la soare, ăsta e flământ, nu prea are bambus aici, nu prea. Pare că tot caută. Eu am înțeles că pe vremuri, când ei trăiau în libertate, ar fi mâncat și carne, dar din cauza că mediul lor natural, habitatul a fost distrus, n-au mai găsit nici astfel de alimente și au trecut pe bambus, pentru că pădurile de bambus sunt foarte extinse aici în zonă și așa li s-a redus lor alimentația, dar ei ar putea mânca și carne și fructe, dar s-au obișnuit cu bambus. Și deci mănâncă undeva la 30 de kilograme de bambus pe zi, vă dați seama, 30 de kilograme de bambus, sunt condițiile în care iau undeva între 100-130 de kilograme masculii și femeile undeva între 85-100 de kilograme. Deci cantitatea de bambus pe care o consumă zilnic e una imensă. Da, și fac asta deoarece bambusul e o plantă slab nutritivă și ei, pentru a-și lua toți nutrienții, trebuie să consume mult, dar nu digeră totul. Și încă o curiozitate, fac treaba mare de câteva zeci de ori pe zi, tocmai pentru că nu digeră foarte bine mâncarea și am înțeles că nu miroase urât pentru că e bambus nedigerat, deci ar trebui să miroase a bambus. Păi eu nu simt nimic în atmosferă și cred că e ceva în jurul Da, nostru. așa cred și eu. Ce frumos! Uite-l sus, vină pe aici, pe aici, pe aici! Ce spectacol! Mergeam și noi pe aici, ne-am uitat în sus. Mamă! Ce caută acolo? Doarme! Uite tu. Dar pare mai micuț dacă mă întreb pe mine, nu e așa mare ca ceilalți. Da, păi tu când erai copil te urcai în copac, nu Cam când așa, ești da. adult, nu? Păi da, că și crengile alea au o rezistență. Da, chiar. Doamne, cât de simpatici sunt. E frumos că sunt o mulțime, deci am citit că peste 100 de giant pandas, adică aceștia clasici, alb și negru, și peste 70 de red pandas, pe care nu i-am văzut încă, dar peste tot trebuie să fii atent în jur, că nu știi când dai de unul. Și la început am greșit, sunt pe aici, putem vedea foarte aproape de noi, ne despart totuși niște garduri, dar nu-i vedem doar după sticle, adică e foarte frumos, că ai impresia că te plimbi, e ca un safari, dar foarte natural, știi, te plimbi pe alee și în fața ta Mai ai apare grijă. un panda. Mai apare un panda, mai apare un telefon. Deci, oamenii sunt disperați. V-am spus că popularitatea panda a început cu Hua Hua. Am înțeles că hashtag-ul ăla e absolut viral, nu știu, peste aproape 2 miliarde de utilizări are pe rețelele chineze de socializare și pentru că s-a viralizat, toată lumea vine să vadă în principal pe acel panda, dar bineînțeles și pe toți ceilalți că sunt foarte drăguți. Când ajungi aici îți dai seama că sunt irezistibili. Și din cauza asta se înghesuie, spun telefonul în față, te calcă, te îmbrâncezi, nu contează nimic. Exact, când se vede la orizont un panda, tu nu mai contezi. Unde credeți că este ursul panda? Noi nu prea îl vedem de aici pentru că localnicii au asuprit zona. Complicat să te descurci pe aici. Sunt mare fană urși panda, recunosc. Se vede. Aveam un feeling că o să-mi placă, dar cred că o să mai cumpăr ceva suveniruri cu panda. Mi-mi place foarte mult plimbarea prin parcul ăsta, că sunt așa păsărele care cântă în zare. A început să se mai și dezmorțească pe afară, mai și Africa și soarele. Deci pe lângă urși și panda chiar e o plimbare foarte plăcută pe aici. Ia uite ce frumos e și culoarea asta așa de bambus.
prin care trecem acum. Apropo, biletul de acces aici a fost 30 de lei, ceea ce ni se pare foarte ieftin pentru ceea ce oferă. Se poate ajunge cu autobuzul sau cu taxiul. Noi am venit cu taxiul că era cam dimineață și cam frig, dar să știți că există mai multe opțiuni de acces și o să vă lăsăm în descrierea acestui videoclip și linkul de unde am cumpărat biletele. Da, recomandarea e să le luați din timp, din ce am înțeles să le luați și de la fața locului, dar dacă e vreo zi mai aglomerată, weekend, vacanță, poate nu mai găsiți și sunt și două variante de bilete, varianta de dimineață până în ora 12 sau 2 și varianta de după amiază, dar v-am zis după amiază urșii nu sunt activi, Da. mai ales vara când deja vă dați seama cât de cald e la prânz și lor nu le place căldura, așa că vă recomandăm să luați în primul rând măcar cu o zi înainte biletele și varianta de dimineață. Exact. Că ei deja pe la ora 10 și ceva, o parte i-am găsit dormind. Au cam terminat programul matinal. Da, cam lenevesc. Doamne, deci noi râdeam aici pentru că în primul rând am văzut 3 ursuleți jucăuși. Se joacă, se bat, deci e un spectacol pe cinste, dar ce ne-a surprins e că, spre deosebire de alte animale, nu fac absolut niciun zgomot. Deci dacă nu i-ai vedea, nu ai ști că sunt aici și mai ales că se bat și se rostogolesc, au picat de prin copaci, adică niciun sunet, niciun mormăit. Maxim, da, silent. Și noi râdem pentru că citiserăm la un moment dat în anumite grădini zoologice, au fost făcute niște șiretlicuri, să spun așa, în care am înțeles, acum nu știu exact cât de real e, dar e posibil, că într-o grădină zoologică a fost un câine deghizat în urs și oamenii s-au prins pentru că a început să latre. Și noi acum ne uitam și ziceam dacă sunt oameni și se mușcă, dacă sunt oameni deghizați și au spus șeful, dar noi nu știm să facem ca panda, lasă, nu faceți niciun zgomot decât să vă dați de gol. Vă jucați acolo în liniște și Vă jucați în liniște, ok. vă mușcați cât mai mult ca să atrageți atenția. Dar fără zgomot, Da, exact. fără să lătrați. Exact. Și nu vorbiți între voi, știi? Nu, adică sunt 99,9% șanse să fie chiar panda. De acord. Dar în unele situații chiar e o poveste reală și eu am citit Da. articolul. Ne păstrăm și noi scepticismul, totuși. Oricum, foarte, foarte drăguți sunt. E unul și prin copac, ăia 3 unde au dispărut. Deci Aici. s-au bătut pe aici, au căzut, s-au mușcat, s-au rostogolit, dar niciun pâs. Nici nimic, nu se dau de gol nici cum. Acum vom intra să vedem Red Panda. Eu i-am spus Iasminei că treaba asta cu Red Panda, adică spuneți-mi și mie, seamănă asta cu un panda? E ceva în neregulă aici, eu cred că e ori o vulpe, ori o veveriță, nu știu. Hai să vedem. Am găsit primul exemplar, dar spre surprinderea noastră doarme. Noi am citit că panda aceștia roșii sunt mult mai activi, se cațără mult mai frecvent în copaci. Bine, l-am găsit pe acela în copac, doarme în copac. Urșii panda mai mult dormeau pe iarbă, pe jos. Dar ce am observat e locul lor de joacă, adică zona asta e construită cu astfel de scări, de Da. cum să le numesc, nu știu. Da, niște zone de cățărare, ar fi fost foarte drăguț dacă treceau pe aici. Da, probabil că trec și pe aici, că nu ar fi pus momentele lor, degeaba. Dar totuși, încă o dată, eu cred că astea sunt niște neamuri mai depărtate, n-au niciun fel de legătură cu panda urmului. Adică sunt mult mai mici, mult Eu mai zic că roșii. legătura este că blana e la fel de pufoasă. Poate, Eu așa cred. altceva nu prea văd. Dar oricum sunt foarte frumoase exemplarele. Dar mi-aș dori să-i vedem mai de aproape. Da, mai căutăm. Dar sincer, dacă nu mi-ai fi spus că sunt urși panda, n-aș fi zis. Seamănă mai mult cu niște ratoni, dar uite Da. cât de cute Da, sunt. Vreau să vină mai aproape, să vină aici pe cățărătorile astea. Foarte greu să vedem panda aceștia roșii. Sunt rapizi, se dau de gol pentru că sunt în copaci și fac gălăgie când mușcă din frunze și așa. Dar nu a pus să le vezi mult timp. Fugit una pe jos, Dar sunt destul de impresionante pentru că sunt agile ca niște maimuțe, dar totuși sunt măricele. Una dorme în continuare acolo, dar mai erau 2 prin copaci. Aș vrea să văd și una mai de aproape. Hai să mergem mai jos Mie vine acum. zic una, că zici că sunt niște vulpi, dar Da. dacă sunt panda Un panda, care arată ca o vulpe. Hai și jos, care că se parcă... comportă ca o maimuță. Da, hai jos, că parcă acolo am văzut că s-au dus. Deci, se numesc panda, arată ca niște vulpi combinate cu ratoni și se comportă ca niște maimuțe. Stau în copaci
și sunt foarte agili, da. O creatură interesantă. Între timp, Alex are cordeluța cu panda, a vrut să intre și el în spiritul pandist. Hello. Am dat în mintea copiilor. De fapt, nu, glumeam. V-am zis că și adulții aici se costumează, își pun plușuri, cordeluțe. Deci aici vârsta nu contează. Cred că am făcut 10 km deja, parcul ăsta e uriaș și e pe mai multe zone. Noi am văzut de-abia prima zonă, cea din sud, de la poarta de sud. Nici n-am terminat, dar merită, e superb. Mamă, ce lungi sunt și au o coadă uriașă. Ce mi se pare interesant e că nu au absolut nicio treabă cu noi. Nici panda normali, nici panda roșii. Ne ignoră complet. Ok, hai să scăpe apă. Deci am coborât, acum urcăm. E direct National Geographic aici. Ca să știți, uitați pe Alex cum fuge cu camera încolo. Se fac niște eforturi, se urcă scări, se coboară. Nu e ușor. Pe apă! Du-te acolo, iubire, că bea apă! Fugim să vedem panda roșii. Nu știu dacă ăsta e un specimen mai mic, dar părea mult mai mare de la distanță. Adică nouă ni se făcea frică. Îl vedeam în depărtare că se apropia, sărea printre crengi pe acolo și am zis, mă, ce face, ne adăpostim sau? Dar e foarte interesant, nu poți să zici, adică noi nici măcar nu știam de existența acestui animal până să ajungem aici. Exact, și n-aș fi niciodată că e un panda. Da. Chiar are și coada de raton și corpul de raton. Ca o pisică mare și roșie. Dar ce mănâncă? Ori avea niște bobițe ceva pe acolo. Se pare că micuțului nu prea-i place bambusul, adică mai vrea și altceva. Am citit acum că principal 95% din dieta lui constă în bambus, dar își mai suplimentează uneori dieta cu rădăcini, fructe, ouă sau insecte. Chiar păsări mici. Deci acest animăluț mai micuț se hrănește cu mai multă diversitate decât panda acela mai mare. Sper că nu și cu oameni. Vreau să punctez ceva foarte important. De fapt, panda roșii și panda gigantici nu sunt înrudiți. Poartă aceleași nume deoarece împart aceleași caracteristici în ceea ce privește mediul și modul în care se comportă, ceea ce mănâncă, mănâncă tot bambus, se comportă asemănător și de aia se numesc tot panda, dar de fapt ursul panda face parte din familia urșilor, iar red panda fac parte dintr-o familie distinctă, nici măcar nu sunt în familia ratonilor sau așa, în schimb sunt înrudiți îndepărtat cu ratonii. Deci ei nici măcar nu sunt rude îndepărtate, urși panda cu red panda, poartă doar aceeași denumire de panda care te induce în eroare. Păi bine, m-a indus în eroare. Noi tot încercam să vedem de ce seamănă, că sunt blănoși, că sunt mari, că sunt mici. Nu, seamănă pentru că mănâncă aceleași lucruri, împart același mediu, se găsesc în aceleași locuri, dar în afară de asta n-au treabă unii cu alții. Am înțeles, foarte tare. Bine că m-ai lămurit și pe mine, că acum înțeleg și eu care este ideea cu acest panda roșu, care nu are nicio legătură cu panda alb. Exact, deci panda roșii nu sunt urși. Doamne, câte lume aici, Iasmin, poți să vezi ceva? Nu, îmi imaginez doar. Sunt niște ursuleți care se joacă, ce-i drept, dar uitați-vă un pic câtă populație aici. Se creează așa ambuteiaj pentru că e hype mare, când vezi că e multă lume, toți vor să fie aici, dar sunt atâția urși peste tot și sunt locuri în care nu e nimeni să se uite la ei. Dar ne-am pus și noi, ce să facem. Dacă e ceva ce n-am mai văzut, ăsta are 2 capete. Am înțeles de ce se crease isterie, era aici mama cu pui. Ăștia cei mai mici pe care i-am văzut până acum. Nu știu dacă mai sunt mai mici în zonă. Vezi, bine, ce drăguț!
Oare cât de mici sunt? Că n-am citit. Cât de mici ar fi? Poate că un an, doi. Nu, cred că la un an, doi deja sunt măricei. Încă o informație foarte importantă despre urși și panda. Dacă, așa cum spunea Alex, adulții ajung la 100 de kilograme în medie, femeia mai puțin, masculul 100-130 de kilograme, atunci când se nasc, uitați-vă cum arată. Deci zici că sunt niște pui de pisică sau de câine, au undeva o medie la 150 de grame, 120-130 până la 200, cam așa. Și nu au blană aceea alb cu negru. Da, dar totuși, uite, vezi că au niște pete la ochi. La după 2 săptămâni de-abia încep să la apară. naștere n-arată Deci deloc. tu dacă găsești ăla pe stradă, Nu știi poate ce e. fi orice. Da. Cățeluș, pisicuță, nu cred că te aștept să fie panda. Nu, clar nu. În niciun caz. Și după aia zici, e drăguț, parcă e dalmațian. Da. Cine știe, poate un dalmațian la o lună. Și la o lună ai acea surpriză minunată. Vai, ce ăsta e un panda incredibil. Exact, da. Da. Și deci de-abia după o lună capătă acel aspect tipic, iar la 6 luni, cred că cei pe care i-am văzut Asta vreau noi și eu sunt să zic, undeva la între 6 luni și un an. Cam așa, eu cred că era undeva la 7-8, am citit Da. în privirea lor așa. Și uitați-vă, după aia, în perioada adultă, deci femeia pe care am văzut-o cu pui, era cam cel mai mare specimen pe care l-am văzut aici, deși Da. v-am zis că femeia cântărește mai puțin decât masculul. Acum depinde și de vârstă și de alimentație, dar oricum, da, ne plac foarte, foarte mult panda. Sunt așa drăguți și ne bucurăm că am văzut și bebelușii. Exact. Suntem în oraș, am revenit în zona Changsha, pentru că acum vrem să mergem și noi să mâncăm ceva, că vorba aceea e ora prânzului. Și Iasmin a găsit o experiență super interesantă, așa că rămâneți aici să vedeți ce urmează. Așa arată bulevardul, suntem într-o zonă foarte populară. Ăla e mall-ul pe care l-am vizitat noi deja. Exact, în vlogurile trecute, dacă nu l-ați văzut, e foarte bine să faceți asta. Și dacă vă captează atenția un panda uriaș care se urcă pe mall, să știți că nu a scăpat de la centrul de reproducere și îngrijire a urșilor panda, ci este un Mascota, simbol. da. Da, este mascota, este un simbol emblematic al acestui bulevard pe care o să-l vedeți în toate pozele turiștilor și a pliantelor de promovare. Și inclusiv în pozele noastre. Evident, nu ne scapă absolut nimic. E plăcut afară, e cald într-un final de dimineață, ați văzut că ne ieșeau aburi din gură, dar a meritat, pentru că, sincer, la ora prânzului deja toți urșii chiar erau absenți, adică se băgaseră la somn, trecuse momentul acela cel mai oportun, deci asta e recomandarea zilei, dacă mergeți acolo, să mergeți de dimineață. Wow, dar câtă lume e pe bulevard, nu vine să cred. Foarte Wow. multă lume. Incredibil chiar. Super atmosferă. Deci dacă mă întreb pe mine, cred că e mai multă lume acum ziua decât era seara, când am fost noi. Da. Dar în ce e îmbrăcat ăsta, mă, frate? Super simpatici. Uite, ăla e îmbrăcat în dragon. Da, cățelușul dragon. Și uite, e ca mama. Aha. A, deci și mama cățelului este și ea dragon, ia uite. Și știe Ia și uite ce scheme. schime. Aoleu, are mustața roz, săracul. Doamne, prin câte a trecut câinele ăla. Ne-am pus să așteptăm aici pentru că Iasmin a ales un loc special. Experiența, noi am citit cam ceea ce va presupune, dar suntem foarte curioși dacă se va desfășura ca atare. Conceptul acestui restaurant este de tip all you can eat, ai peste 60 de preparate din care să poți comanda. Nu ai niciun fel de limită de cantitate, ai doar limită de timp, așa că hai să vedem câte putem să mâncăm într-o oră. Ești gata? Da, eu oricum nu pot. Adică și dacă am limite și dacă n-am limite, eu tot atât mănânc. Las că te poți baza pe mine. Dar partea bună e că prețul e foarte ieftin, deci e doar 39 de yuan de persoană, ceea ce înseamnă 24 de lei. Și, vă dați seama, în alte locuri poate doar pe un desert ai dat atât și aici ai tot felul de deserturi interesante plus diverse snack-uri și poți să mănânci oricât. Da, hai să vedem cât de mult putem mânca. 64自助的哟。单点了也是还是扫就上二维码下单哦。 Și cum comandăm? Hai să vedem cum comandăm. Ia să te văd, e bine că am intrat direct în acțiune. Dar nu știm ce trebuie să facem, Nici jur. nu știm ce trebuie să facem, vedem. Adică suntem ca la lucrare de control, stă aici băiatul ăsta în spate, te încearcă să ne explice în chineză ce trebuie să comandăm. Și eu aici dau niște răspunsuri care sperăm că sunt pseudo-corecte, că asta e meniu, adică să înțelegem ce comandăm.
Iasmin pare că și-a făcut lecțiile mai bine și are o viziune în ceea ce face. Surpriza cea mai mare va fi când o să vină mâncarea, vă dați seama. Mi-e frică, îți dai seama că zice că dacă nu mâncăm tot ce am comandat aproape, trebuie să plătim fiecare preparat în parte. E un fel de all you can eat, însă dacă nu mănânci tot ce ai comandat, trebuie să plătești. Deci e o provocare reală, trebuie să avem 6 numere aici comandate și merg pe una Iasminei, că e cu Google Translate. Am plătit și nu a fost cel mai ușor lucru, pentru că ei au niște aplicații pe care poți să plătești și au niște cupoane de discount, atenție, alte aplicații în afară de WeChat și de Alipay, pe care le știm deja. Lăsați-i pe ei, le arătați ce vreți să se întâmple și lăsați pe ei să apese pe butoane pe acolo, într-un final am reușit. Și Iasmin a mai descoperit ceva interesant. Da, voiam să vă spun că, deși în locuri de genul ăsta ar putea să se facă risipă alimentară, totuși ei au un sistem, bine, nouă nu ne-au perceput, că la noi e mult prea dificil să se complice, dar vă spun cum funcționează sistemul. Tu plătești la final, dar ei la început îți percep o taxă de 10 yuani și dacă la final nu ai mâncat, ai restat pe masă mai mult de 200 de grame, deci ai comandat prea mult și n-ai mâncat, atunci nu ți se mai rambursează, ți păstrează și aia 10 yuani extra, pentru că o limită de mâncare, adică tu nu comanzi aici oricât și lași doar gust și lași pe masă. Ok. Ceea ce mi se pare ok, pentru că ai putea fi tentat să faci risipă. Da, dacă s-ar face asta la hotelurile all inclusiv, dacă lași prea multă mâncare să ți se perceapă taxe. Cum ar fi? Nu știu. Mi s-ar părea o chestie destul de interesantă, că până la urmă e vorba de risipă alimentară, nu? Da, până la urmă poți oricând să comanzi mai mult. Bine, ce-i drept, aici avem limită de timp de o oră, dar... Dar atenție, limita e din clipa în care ți-a venit mâncarea, prima tură. Prima mâncare. Da. După aia celelalte poți să mai întârzie, dar oricum am comandat deja 12 feluri. Gata? Cred că asta e tot, nu? Și s-a strigat, start, joc, Iasmin, dă-i drumul, forță maximă, hai că eu încep bucurând cu ăștia. Și properele în care cine mănâncă cel mai mult, exact, nu știu exact. câți burgeri mănânci. De, rapid. Mamă. Mamă, de când așteptam să mă mănânc cărnat din ăsta, nu au o foame. Bun. E din ăla, cum mâncăm pe băț. O să vă explicăm și ce avem. Aici e evident, avem paste. Unele sunt picante, cred, unele sunt normale. Orez, cu ceva trufe, salată de crab cu porumb, ceva desert, cred, cu orez și nu știu exact ce cu mango. Încă o salată, cred că am comandat 2 din greșeală. Orez cu lapte de cocos și mango sago și orez glutinos. Eu nu mi-am să fi comandat chestiile astea, dar hai să vedem. Important e să mâncăm să nu rămână 200 de grame. cu furgulița asta e și greu să mănânci. De-aia vor să te saboteze. Și să-ți dea sfârcuiță, ruptă, bețe care să e picant rău. Eu am crezut că fie ca astea, dar puțin picante. Dar astea sunt doar picante, nimic altceva. Trebuie să gustăm și ăsta. 10 minute mai târziu zic că ne mișcăm chiar bine. Ia uite, mi-a luat o mare parte din farfurii, deci era treaba bine setată. Mai avem niște deserturi. Cum ești bine? Mai poți? E bun. E bun, nu? Da, chiar e fain. Adică ai multă diversitate. Bine, am mâncat niște spaghete erau mega picante, de-aia am început să-mi curgă nasul, deci au niște picantări aici. Vreau să spun că ei sunt foarte bine nișați pe deserturi speciale de aici din zonă, cu jeleuri, cu tapioca, cu fructe. Poate pot părea ciudate, dar sunt foarte gustoase. Noi prima dată le-am încercat în Hong Kong, iar preparatele lor sărace nu excelează, adică sunt din astea să țină de foame, niște spaghete, un cârnăcior, au fost bune. Am mâncat ceva și acum trecem pe desert. Exact. Deci aici e partea specială a acestui restaurant. Da. Mango sago e bun, nu? Noi habar n-aveam ce înseamnă acest mango sago. Dar e o combinație foarte interesantă de bobițe, cum e bine, cu o zeamă de... Boabe de tapioca, tapioca de mango, de pomelo, cu pulpă de mango și pomelo. Eu am aici un mango sticky rice, foarte bun, vă spun sincer. Dacă avea și niște alune prăjite pe deasupra, cum e în Thailanda, ar fi fost perfect. Asta e un fel de mango sticky rice cu orez brun și cu înghețată, cu lapte. Ce bun e? Mamă, nici nu știam că e înghețată aici. Bun, dă-i de viteză, bine că l-am descoperit la final, știi cum e, mai bag o porție. Mamă, deci la deserturi e nebunie.
Bun, bun, bun. Și repetăm toate acestea la 24 de lei, da? Pe persoană, evident. Deci că e foarte bine. Am mai luat aici ceva ca un fel de prăjiturică cu durian. Să vedem ce credem, nu știm, vedem. Durianul e un fruct destul de controversat. Mie îmi place, sincer. Altora nu le place. Iasmin are toane. Știi cum e, bine? Unele îți place, altora nu, cum e. Da, dar nu știu dacă le cu durian. Da? Un mochi cu durian? E plin de cremă de durian înainte. Oh. Vrei să guși? Nu. Uite. Iată, e așa ca un mus. Începe să miroasă. Nu? Da. Dacă vezi că se eliberează în jurul nostru. Te cred acum. Foarte bun. Mai bine fiecare cu ciudățenile lui. Unii și-au luat tofu, Da. unii și-au luat bile de pește, tu ți-ai luat prăjitură cu durian. Nu mi se pare mai grav decât alte alegeri. Mai-ți minte că mi-am luat din Borneo prăjitură cu durian și avea și foiță de aur pe deasupra? Da, știu. Îmi amintesc pentru că era în zilele după ce am fost eu la spital. Săraca de timpul Și încă suferea și încercam să-mi revin cu ce să mănânc și Alex avea chef de chestii spooky. E foarte bun, e ca un mochi cu durian. Bun. Între timp noi am mai comandat un refill. Ne-au plăcut două preparate, mamă ce intens miroase. Am mai... Astea noastră? Nu. Am mai comandat niște preparate, două dintre ele care deja erau testate, sau trei ne-au plăcut foarte mult din prima. Și suntem ok și cu timpul. Deci uite, prima notă a fost 78 și a doua notă este 0. Deci acum mâncăm gratis. Mâncăm gratis în China, vă dați seama? A apărut și bonul cu numărul 3 pentru că m-am gândit așa, dacă avem o oră de stat aici, comand frumos dinainte, că oricum se tot adaugă la numărul de ordine mai multe bonuri și după aia rămânem fără timp. Dar oricum cred că asta, comanda a treia, rămânem cu totul finalizat, că nu cred că mai ducem. Iasmin deja cred că are nevoie de o cafea sau de un pat. Eu chiar mă străduiesc pentru că e foarte bun. Cel mai bine ar fi fost să venim aici să mâncăm doar deserturi. Dacă noi nu mâncaserăm nimic, ne-am luat și ceva mai puțin calitativ, adică pastelele și apoi ni s-a umplut stomacul. Deci nu știu cum să zic. Dar E un amestec foarte fin, așa, un echilibru fin. Văd că majoritatea oamenilor își iau și ceva sărat. Da. Și am observat că aici vine în general tineretul, Da. copiii cool, așa să zic, studenții. New kids on the block. Care mănâncă, ei știu unde se mănâncă bine și ieftin. Exact. Și de curând, acum am aflat și eu. Eu eram din gașcă cu copiii și de Îți mulțumesc, Iasmin, că m-ai adus aici la cabese la copiilor. A durat mult comanda asta și uitați în ce am comandat. Deci numai deserturi, uitați-vă ce nebunie, ce frumusețe. Da, adevărat, da. Bineînțeles că am urmat și bonul 4, nu vă speriați. Am reușit să o ducem și până acolo, dar chiar arată foarte bine, mă seamă și linguri. Deci toate sunt, dacă vă dați seama că e un element care e prezent în fiecare farfurie, este ceva prezent în fiecare farfurie. Ce e, Alex? În fiecare farfurie este prezent mango. Exact, bravo. Uitați-vă ce culoare. Aici e cu mango și cu niște biluțe din fasole, mango cu pomelo, mango cu înghețată și orez, mango cu frișcă și pomelo și mango cu orez cu cocos. Eu am reușit să-mi comand ceva, ceea ce am văzut că nimeni din restaurant n-a comandat. S-au mirat și băieții la bucătărie când au văzut comanda asta pe bord. De-aia Iasmin râde cu lacrimi în spatele camerei. E ceva pe bază de, nu știu, un fel de brânză aici, ceva foarte gelatinos. Cu atenție, fasole, mango și un fel de gelatină care are gust de supă Maggi congelată. Alex, nu mai mânca, te rog, și eu mă rog de el să nu mai mănânce, că mai are pe masă chestii. Eu v-am zis, băieții când au văzut comanda a durat puțin, cred că s-au gândit că am greșit meniul, dar cineva a comandat, hai să facem rost de ingrediente. Pe nicio masă, nimeni n-a comandat. Cred că ar fi bine de acum să ne uităm ce comandă localnici, că ei sigur au mai fost aici. Dar poate eu dau moda, știi, și toată lumea zice, mamă, ce bune desertul ăla. Da, nu pot să zic că e cel mai rău, dar fasolea aia cu ciorbă așa și cu mango. Iubire nu mai mâncam. Și slăbiciunea noastră e cârnăciorul ăsta care e dulce. Am mai luat unul. Ăsta merge și după desert. Cred că dacă bag cârnăciorul în toată treaba asta nu o să fie nicio problemă. A trebuit să mai greșesc un preparat, am mai comandat ceva anapoda, cred că e premenandez cu ceva. Deci cacao. pe final ne-am cam gafat-o, uite-te la el, deci asta nici nu poți să-l scoți din farfurie, dacă dau mai tare nici nu zboară de Ai aici. grijă să nu ți blocheze pe gât ăla, că trebuie dat cu acetonă după aia, nu știu. Asta e direct, da, probă de... Uite cum e. De asta e așa să scriau.
Da, nu Ok. cred că trebuia să comandăm asta. Ușor, iubire, ușor cu lipiciu. E ok. Doamne, cum s-a mâncat aici. Dacă sunteți cuminți, vă lăsăm și linkul de unde puteți să găsiți locația asta. A fost o experiență chiar foarte faină. Noi ne plac experiențele astea unde poți să mănânci de tipul all you can eat, adică cât te ține stomacul. Aici a fost și competiție, că s-a întâmplat totul într-o oră. Dar am dovedit-o. Deci la și 44 se încheia ora și noi la și 43 am ieșit pe ușă. Glorioși așa. Oh, yeah! A fost la fix. În continuare vom explora orașul pentru că trebuie să facem mișcare după cât am mâncat și o să vedem pe acolo, uite, magazinul Gucci, uite, zgârienorii ăștia ce fain sunt. Uite, acolo e mall-ul. Hai să mergem. Aș vrea să dau palma cu floarea asta, dar nu știu cum să dau cu ea. Vrei să nu-i dai vreo palmă să cadă pe spate? Ba, m-am dat așa palma. Să-i fi dat o palmă să pice pe spate. Fetele de aici din China, când vine vorba de făcut poze, rup orice fel de bariere, își riscă viața de multe ori, numai să facă poza aia perfectă. Deci dacă este vreun loc fotogenic, ele sunt acolo. E foarte fain pe aici prin centru, e plin de magazine, toată lumea este la shopping. Ia uite, au inclusiv cârnați și ce asta, coastă de porc. Deci o costiță de porc. Arată chiar foarte, foarte bine, deși am mâncat de nu mai pot. Astea stare umplute cu orez. Este una din specialitățile de pe aici. Și pe partea asta altă o să mai vedem pe un domn care are, uite, căpșunile astea trase în zahăr și gogoșile astea iubire care îți plac ție foarte tare, deja cum le cunoaștem. Nu mai pot și oricum... Nu mai poți. Eu mai devreme am sesizat că mirosea hamzi prăjite, deci zici că suntem pe litoral în România, dar, mă rog, ceva nu se potrivește, oricum nu știu ce-i cu hamzirele, că e prima dată când ți mirosul ăsta Da, aici. e un miros atipic. Foarte multă lume pe stradă la ora asta. Noi vrem oricum să continuăm să explorăm pe aici pentru că mai târziu avem și un program mai special, cel mai special, dacă pot să spun așa, al zilei. Și rămâneți cu Cum noi. cel mai special decât Panda? Nu știu, o să văd. Dar oricum e ceva super fain ce au mai pregătit în programul zilei de astăzi. Uite ce tare pe jos, vezi, sunt diverse placaje din astea din istoria Chinei, probabil, ceva momente istorice, cine știe, vezi ce fain arată? Muzică pe aici, oamenii mănâncă pe stradă, reclame. O nebunie! Da. Panda peste tot, bineînțeles. La prima noastră vizită în China am văzut ceva care mi s-a părut foarte ciudat. Era un cap de animal care se servea peste tot și noi nu înțelegeam ce este și Iasmin nu m-a lăsat, a zis, mă, chiar nu, capete de animal care arătau în halul ăla și avea și doi dinți așa destul de mari în față, a zis că nu. Dar între timp am aflat și noi despre ce e vorba. Evident că nu mai pot nici acum să mănânc, dar vreau să explic puțin fenomenul. Aici este preparatul tradițional de care vă povesteam. Se vede, da? Se văd și dințișorii. Uite, aici sunt. Acest preparat tradițional este cap de iepure. Deci noi ne-am speriat când am văzut dinții, am zis clar că e șobolan sau ceva, dar este clar cap de iepure. Și se servește așa normal. foarte apreciat aici. Apreciat, da, marinat, uite, picant, de cum vrei. Ai mai multe variante. Asta e cea mai simplă variantă. Da. Dacă nu vrei să riși prea mult. Da, dacă vrei ceva simplu. Da. Și poți să-l iei așa și sugi acolo din el și iese ceva. Nu știu dacă ați încercat până acum cap de iepure sau dacă v-ar tenta să o faceți. La fel de bine v-am spus, aici o altă specialitate sunt ghearele de găină. Deci ghearele de găină sunt ambalate, puse frumos la o parte. Chinezii au niște chestii care pentru noi sunt ciudate, dar pentru ei sunt delicatese. Magazinele Adidas sunt total atipice, cum am mai văzut și în episoadele anterioare, este cazul și aici. De ce frumoasă e geaca asta? E din piele întoarsoare? E din piele întoarsă? Nu, e din catifea. Dintr-un fel de catifea, dar arată super fain. Și la fel și aici, adică este ceva special. Atenție, suntem tot în magazinul Adidas, da? Uitați, geacă dintr-un fel de piele sau un fel cu gulă asta, așa. 2099 de yuani. Probabil că e din piele. Din piele, da? Uite, la fel și aici. Foarte fain e. Adică noi n-am mai văzut în România așa. Asta îmi place. Ia. Da, uite și asta. Asta e superbă. Au și pulovere la Adidas, atenție. Deci pulover Asta e alb. frumos. Asta cât e? Nu știu, ia vezi.
2699, aoleu. Da, dar frumoasă, frumoasă piesă. Dacă ajungeți în China și aveți ocazia să intrați în magazinele Adidas, Fila și orice magazin, Nike, și la Nike am văzut, o să descoperiți o altă lume, să știți, față de ceea ce știm acasă. Produsele sunt mult mai faine din punctul meu de vedere, mult mai diverse și prețurile, zic eu, de multe ori mult mai bune. Plus că, din câte am reținut aici, poți să și recuperezi taxa, undeva e 9%. Am văzut asta că se poate la produsele electronice. Atenție, da? 9% din prețul de achiziție, care și așa e foarte bun aici în China. Mai reduceți în niște zone asta de unde puteți să mergeți la tax free și vă dă banii înapoi pe ceea ce ați cumpărat. Suntem abordați de oameni ăștia care vor să ne vândă ceasuri din astea, de marcă, Prada, etc. Au zgomot aici, o nebunie de nu se poate. Uite cum arată strada asta. Ne-a tras un pic privirea, că uite ce colorată e. Muzică frumos. Parcă mă amintește un pic de Dali, așa, un pic de zonele pe care le-am mai explorat. Dar din păcate e doar așa, cu multe reclame și cam atât. Dar îți zbor cu ochiul, nu poți să zici. Mâncărică, uite ce să zici că sunt bumbac sau sunt chestii putrezite? Cum arată? Mucegai? Da. N-am înțeles exact. Ni hao. Suntem sătui, Doamne, nu mai putem să mâncăm nimic. Suntem... Am ajuns pe strada mâncărurilor foarte ciudate. Da, uite, deci ăștia sunt unghiile de mare, dar vezi că sunt decorticate. Uite, uite tentacule de crab, uite, poți să-ți faci un set din ăsta, o cutie mare cu tot ce vrei. Caracati, semelci, creveți. N-ai văzut măcea cât de mari sunt? Da. Wow, sunt imensi. Deci îți faci așa un set asortat, nu cum ar veni. Arată bine, nu pot să zic. Interesant, n-am mai văzut chiar așa. Astea sunt standuri cu țigări de toate felurile. Deci au la țigări de n-am mai văzut până. Țigări din trandafir, țigări din... și țigări nu știu dacă sunt pentru panda sau cu panda. Astea poate putem să le ducem cadou la panda. Exact. Cred că ei fumează din astea. Sunt țigări special dedicate pe subiectul panda. Tot ce te taie capul să vezi pe lumea asta găsești pe aici. Aici e alcool, da, 100%. Degustare. De alcool, cred că e vin la de orez și cu diverse arome. Îți ieși și de la mâncare, e bine, că nu mai pot. Deci am adus de la mâncare. Deci este un fel de food court, da, nu mai, suntem prea sătui ca să ne mai uităm. Nici nu mai pot mișca, sunt ca un panda. Da, într-adevăr, asta noi vorbeam așa în discuțiile noastre interne, că ceea ce ne place aici în Asia și mai ales în China, ai ieșit din bloc și te-ai dus la 3 minute distanță și găsești deja să mănânci ceva. Fie un food court de genul ăsta unde ai tot felul de variante, fie pur și simplu dacă te duci așa, dai o rază 3-5 minute, ai găsit mâncare gătită la prețuri foarte bune. Ceea ce, din păcate, în București nu avem parte de așa ceva, adică dacă vrei să te duci să iei ceva de mâncare și să fie și la un preț bun, avem o problemă. Doamne, ce nebunie! Doamne, vezi că stă din magazin și bate din palmele alea? Dar mă uit pe toate planurile, deci sunt magazine și sus și jos, ceva subteran, acolo e plin de magazine. Da. Pe sus reclame, deci nici nu mai știi, toată lumea bate din palme, toți încearcă să se marketeze cum pot. E o nebunie. E frumos, e foarte fain, doar că uneori poate deveni obositor. Dar în rest e ok, adică dacă înțelegi cumva specificul local, e bine. Ia uite aici, fii atentă, la magazinul ăsta sunt și dansatori. Orice, numai să-ți atragă atenția. Uite, fata asta are un difuzor de asta de... Nu știu cum poate să aibă difuzoarele atât de mici și să se audă atât de tare. Și uite, aici vezi, sunt și totuși oamenii ăștia dansau fără muzică. Acum, uite. Acum, vezi, dansul ăla. Dar nu ți se pare că sunt niște copii? Mie de multe ori mi se pare că e jobul lor de vară, de iarnă. E jobul de iarnă, da. Orice. Incredibil. Aici se vând bijuterii. Bijuterii, da. Și doamna asta, uite, are niște rățuși de aici, nu știu ce. Dansează și ea pe muzica. Orice, numai să-ți atragă atenția. Deci dacă mă întrebați pe mine sincer, aici concurența este masivă și nu mai poți să stai să ai un magazin și să aștepți să-ți intre clienții în magazin. Trebuie să faci absolut orice ca să-i aduci în magazin. Am intrat și într-un magazin Nike. Aici nu prea vedem piese așa de deosebite, mai mult pe partea sportivă, dar poate cine știe, ia să vedem dacă găsește aici. Ni hao. În acest magazin Nike în care am intrat nu prea am găsit marfa așa de faină, atât de deosebită. Iasmin are mare dreptate, în Shanghai era locul în care marfa era super, cum să vă spun, diferită
De acolo se cam dădea ora exactă. Aici destul de clasic totul. Și în fața fiecărui magazin de brand, inevitabil este cineva care vrea să-ți ofere niște fake-uri. Deci sunt niște oameni care au niște cărți de vizită în mână și spun nu vrei să cumperi un Nike, al meu din ăla, vină cu mine că te duc la magazinul meu. Nu vrei să cumperi un ceas, nu vrei să cumperi o Prada, nu vrei să cumperi o poșetă, o să fiți abordați, să nu vă speriați, e drăguț să vorbiți cu ei, poate chiar să încercați să vedeți ce se întâmplă în asemenea magazin. Nike am dat-o în Adidas și de Adidas cine o știe în ce o mai dăm și uite de ce mișto e ținut asta. Zi-mi dacă eram în China. Deci place mult geaca asta, că ți-a plăcut din prima. Deci Dar așa, dacă rămâneam în China și nu stăteam cu un ghiozdan, așa mă găseați, cu o șapcă pe cap, cu această bluză și cu Adidas și ăștia. Și eu așa, dacă am simplu eu. A, și tu așa. Se pare că tu ai arătat mai bine ca mine, Și nu? mai culeanul, nu pot să zic. Ai dreptate. Dar oricum, faine piesele. Da, Adidas se detașează. Chiar are o altă viziune, se pare. A, uite și fusta asta ce faină e. Chiar tare. Se poartă varianta asta de la Adidas oversize cumva sau ceva de genul, adică chunky, da, ce e Yasmin, adică ei par a fi normal, dar de fapt sunt foarte, foarte mari și arată și talpa. Uite ce fain ambalează talpa ca să nu se murdărească dacă îi probești și așa, se iei de noi mereu. Deci fiți atenți care este viitorul comerțului. Aici este un influencer, mă rog, un om care face un streaming live și care arată Adidas-ii pe care îi poți găsi în magazin și are și un laptop de asistență și mai are și un alt telefon de pe care plasează produsele și practic în magazin explică ce poți să găsești și îți face și partea de plasare și de vânzare în timpul live-ului, da? Deci cam asta poate fi unul din joburile viitorului. Totul se întâmplă cel mai probabil pe TikTok, din câte m-am uitat. Și se practică destul de mult în Asia treaba asta. Așa că dacă aveți copii, nepoți sau tineri, să zicem așa, care este interesat să facă streaming-uri online, lăsați-i în pace că o să aibă ce să mănânce. Ai văzut ce era acolo? Și fata făcea singură jobul de transmisie și transmisiune în direct, plasare de produs și vânzare. Și probabil că la final... Pe livrarea probabil că o dădea la magazin și făceau trimiterea produselor către cei care au comandat cel mai mult. Sau aveau o integrare, ceva, un CRM, o chestie care prelua datele. Foarte faină treaba asta, v-am zis, am mai văzut-o în Asia. Și încă ceva foarte, foarte important. Ați văzut că am filmat din toate pozițiile, ca să mă exprim așa, în toate magazinele în care am intrat. Nimeni nu zice absolut nimic. Nu vine vreun bodyguard la obosit să vină să te întrerupă, să spună, domnule, șterge înregistrarea, n-ai voie să filmezi aici sau orice altceva. Deci oamenii din China sunt super obișnuiți să fie filmați, să filmezi. Cred că mai e și o barieră de comunicare, ce e drept, că până să vină să-mi explice mie în engleză ce să nu fac, mai bine să lasă pe gubaș. Dar asta pe noi ne ajută, că putem să filmăm peste tot și să vă arătăm ce se întâmplă fără niciun fel de problemă. Ce tare reclama asta, uite cum iese ursul din ea. Spectaculos cum creează senzația asta de 3D. Da, oricum tot bulevardul ăsta e spectaculos. Deci da, e super tehnologizat. Dar nu e un bulevard, e un cartier întreg, adică sunt mai multe străzi și pe asta sunt clădiri din astea tradiționale care adăpostesc magazine de lux. Da, Louis Vuitton, Gucci, Yves Saint Laurent. Spectaculos, deci... uite, și dacă stai în unghiul ăsta, cred că se vede reclama și mai bine 3D, pentru că toată treaba este să compensezi curbura ecranului, să stai exact unde este eliminată, ia să vedem. Nu, oh my god! Oh, nu! Ai văzut ce mișto se vedea? Nu cred, eu eram sigură că o să iasă și vine aici să ne salute. Foarte mișto e senzația, dacă stai în unghiul ăsta, vezi că el e un ecran curbat. Doamne, cât de tare! Și ia uite cum iese telefonul din ecran, ia uite, hop. Spectaculos. Deci s-a organizat bine, au pus, uite-te și tu aici. Asta este pufoșara care se întâmplă pe aici. Reziști, Yasmin? Nu. Uite-te și tu ce simpaticieni. Oh, ce cotițe ai! Super simpatici. Le-a făcut și condiții, le-a făcut de toate, deci sunt gata de zmotocit, eu de. Cred că ăsta mică vrea să zică ceva, ia uite, un sărut. Aha, aha. Deci așa e modelul, nu? Da. Deci băiatul poartă geanta, fata nu poartă geanta și merge așa, fâșneț. Exact. Am înțeles. Și ea merge așa ca un model. Am înțeles. O lejer așa, nu? Aha, aha. Mamă, dar ce frumos e. Este o experiență așa imersivă. Aici la Louis Vuitton. M-a adus și pe mine Alex la Louis Vuitton. Foarte mișto e. Adică uite panourile astea cu LED-uri pe care le-au construit pe aici. Spectaculos, dar drept.
Mi-am crezut că e muzeu prima oară, dar fii atentă că aici faci dreapta și intri în curtea interioară unde este magazinul. Vezi și acolo? Hai că dăm drumul la cinematic. Ia. La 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 la. Nu e bine. La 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 la. 还有位置了吗？火锅串串，荤素6毛，成都最好吃。 Ce de lume pe stradă, Iasmin, să vezi ce în zare. Wow! Deci n-ai cum să te miști pe trotuar. Și fii atentă că o parte din oameni ăștia așteaptă la restaurant sau ceva de genul. Da, da, da. Și s-a blocat tot trotuarul. Ia uite aici, câtă lume așteaptă să intre. Pare un local faimos. A, e faimos, dar păi pare că e un hot pot, nu? Foarte bine arată treaba. Se Ia să fac și eu Ia. poză la meniu. Hai, ia vezi la meniu, să vedem care sunt prețurile. Hai că iau meniu. Hai. Ia-l cu totul, da. Într-o bună zi trebuie să încerci și așa Nu. ceva. Ni hao. 要不要来一块尝一下？ Tofu? 豆腐、毛豆腐、香煎毛。 A, tofu, uite, e de ce tofu, dar e din ăla, știi, pe care îl prăjește. Aha. Dar poate el așa arată. Mai bine nu pare tofu mucegăit și după aia îl gătește. Ah, ok. Ăsta nu l-am mai încercat. Nu știu care e treaba cu el. E un fel de tofu, din ce mi-a spus Iasmin, și așa arăta, da, la tofu. Nu, eu așa am crezut, am întrebat-o pe doamna, a zis că da. Doar că părea mucegăit. Da, Foarte și mucegăit. îl curăța, din ce am văzut de acel mucegai, și după aceea îl prăjea. Eu mănânc brânză cu mucegai, nu vreau să fiu ipocrită. Da. Dar și asta ar fi practic tot brânză, un fel de brânză de soia mucegăită, dar în forma asta cu mucegaiul așa în floare, Da. Nu Discutabil, discutabil. Bineînțeles că eu aș mânca, evident nu mi-e foame acum că m-aș fi băgat în el, dar poate într-o bună zi îl voi încerca și pe acela. da, Pe poate. acel mic Ar mustăcios. fi păcat să ratezi. Vedem ce e cu el. Pe mustăcios. Arăta și ca zăpada. Asta vrea să fie un pet shop, dar nu știu, arată Trebuie destul să de ghicești secret. codul ca să primești animalul. Nu cred. Păi nu se vedeau niște coduri și oamenii au încercat să cumpere. Și încerci codul la animăluț? Și trebuie să, nu știu, ceva cu 268. Păi probabil că plătești să încerci sau nu-mi dau seama. Doamne, dar asta mi se pare un pic de abuz la animalul ăla, dacă mă întreb pe mine sincer. Deci oamenii ăștia fac bani din ținerea acestor animăluțe. Bine, ei vor să le vândă, nu? Dar până la urmă urmei ciudățică treaba. Nu-mi dau seama, da. Deci 268 de yuani, probabil o încercare Nu, cred că ai mai multe că sau mai totuși. multe, nu știu, nu dau seama. Mă rog, la restaurantul de mai devreme cu hot pot, un domn tot îmi arăta niște QR coduri. Zic, mă, ce vrea asta să-mi vândă? Mi arăta așa, avea ca într-un fel de suport din ăsta pentru cărți de vizită. Și de fapt m-am prins după aceea, după ce am trecut, omul vindea QR coduri ca să poți să te bagi în fața cozii. Avea, le lase și el cine știe mai devreme și le revindea pe la fraieri, pe la noi, pe la turiști. Dacă vă ți era fomică rapid să intri în fața tuturor celor care așteptau, că ai văzut, era o coadă acolo. A văzut că eu eram interesată că luase meniu. Luase meniu, i-a zis să vadă și a zis, mamă, ăștia clar sunt clienții, trebuie să le vând. Și omul stătea exact în proximitate. Deci v-am zis, dacă sunteți într-o zonă unde e un magazin, un restaurant, un ceva, sunt și unii mici bișnițari, să le spunem așa, aici în China. Mamă, dar deja zici că ești în Japonia pe aici, uite-te și tu, iubire, câți oameni. Așa, aglomerație. Zici că ești în Shibuya. Deci suntem noi și trotinetele care mergem pe trotuar. Opa, stai așa că ăsta dacă a scăpat-o la glezne aici și ne-a făcut vraiște. Seara se aglomerează foarte tare, deci începând cu ora 7, 6 și jumătate, 7, traficul este intens, parcă nu știu, apar oamenii de nicăieri. Nu mai bine, ies de la muncă, pentru da, că pentru totuși e că- vineri, da. unii ies de la muncă și alții ies în oraș. Corect. Plus că vreau să vă mai povestesc despre un concept pe care l-am aflat aici, se numește 996. Nu este numărul de telefon pe urgențe sau ceva de genul acesta, ci se referă la cât de mult muncesc chinezii aici. 9, adică de la ora 9 se începe programul, până la ora 9 seara, 6 zile pe săptămână. Deci cam ăsta este ritmul pe care ei îl știu și v-am spus, am aflat de conceptul ăsta de curând. Oficial sunt îndrăgostit de mașinile chinezești. Arată într-un foarte mare fel. Am văzut multe, nu le-am filmat chiar pe toate, multe modele reușite.
Și în continuare sunt foarte plăcut surprins și sunt foarte fiabile din ce am văzut pe aici. Bine, într-adevăr știu, o să spuneți că softul, că nu știu ce, că tehnologia. Măi, oamenilor, noi am văzut și prețurile de pe aici și credeți-mă că merită banii pentru ceea ce oferă mașinile de pe aici chinezești. La fel și scuterele astea. Nu știu dacă ați văzut în episoadele anterioare, m-am interesat cât costă un scooter. Este incredibil de bun prețul. N-ai ce să comentezi. Și de-aia e și atât de multă liniște pe stradă, pentru că totul este electric pe aici. La ei se poate întâlni foarte frecvent restaurantul pe trotuar. În timpul zilei se poate să fie mai micuț, dar acum seara se extinde peste tot, se pune o măsuță, câteva scaunele și ești servit așa frumos, fără niciun fel de problemă. Îți alegi de Înăuntru aici se carne. prepară, da, uite, ai și carne aici la rece. Nu, de glumesc, vă dați seama că asta afară sunt vreo 12-14 grade. Nu e o problemă. Nu e nici prea cald, nici prea frig. Exact, mai cum îmi zice. place mie să spun, nu este nici prea cald, nici prea Nici frig. să se mulțească bacteriile, dar nici să se protejeze. Sau? E așa, undeva la, să zicem, Limită. la limita bunului simț. Mamă, ce e aici? Am ajuns la un fel de piață de pește, dar totul e foarte zemuin pe jos. Nu prea e plăcută treaba, dar interesantă de observat. Am ajuns la piața umedă. Exact, e piață umedă. Foarte interesantă. Dar fii atent aici. Fii atentă, iubire, ce bine arată somnul Arată ăsta. bine, recunosc. E și tras într-o folie așa. Șeșe, good, șeșe. Da, uite, salmon. e coroană. Da, deci e din asta cu coroană, e rege. Bine arată, nu pot să zic. Nu știm dacă e de captură, de ce gen o fi, dar e bine. Și deci asta e piața de crustacee pe aici. Pare ceva foarte local oricum, adică am văzut mulți localnici cu pungile. Da. Clar, sunt cele mai bune prețuri aici. Și produsele proaspete. Corect, asta zic, adică uite, sunt oameni care îți dai seama că ei stau vis-a-vis de această piață și cred că e un avantaj totuși, adică vii aici, uite, dacă stai în blocurile astea, care apropo, da, deci așa arată unele blocuri, nu mai zgârie nori și așa arată unele blocuri din China astea normale, ca să le zicem, mai vechiuțe. Și ai coborât din bloc și ai venit direct la piața de pește, unde marfa e destul de proaspătă, din câte pare. Dar singura chestie neplăcută e că pe jos așa e ud și aruncă în general apa, gheața, tot miroase destul de tare, dar e ok, ce zic. Ne descălțăm la ușă. Exact, ne descălțăm la ușa vecinilor și ne luăm papucii până la noi. Uite, are și doamna aici, uite, pregătește niște stridii. Ia, ce are domnul aici? Uite, crabi. Crab. Marfă multă. Ia Deci uite că aici. e piață de Uite, angro. doamna asta ia și îi leagă. Ia, îi leagă, Mihau. Îi leagă frumos cu sfoară, vezi? Da, îi ambalează, vezi, ca să fie gata pentru vânzare. Și mișcă acolo. Doamnele da. astea cu mânuși, că îți dai seama că ăștia te mai Te ciupesc. mai ciupesc, îți dai seama, da. Șeșe. Asta era probă de Asia Express, Da, să legi exact. cât mai mulți Uite, crabi. și domnul aici i-a luat gata ambalat și duce la restaurante. Deci suntem la prima mână aici. Deci dacă te duci la restaurantul ăsta, găsești exact marfa care trebuie. Știi? Ni hao. Foarte primitori oamenii, sar din start să te servească. Da, știi voiam că să nu se spun și supără. eu o diferență, apropo că spuneai Ia. tu mai devreme, o diferență majoră între China și Japonia. În Japonia, deci camera, nu. Peste tot scrie, nu se filmează, nu, și uneori intri din greșeală, nu-ți dai seama, sau e pus anunțul foarte mic, sau mai știu eu, și fac așa cu mâna, sau fac așa, sau aici dacă te văd că filmezi, îți spun, uite, este pește somonii cu coroniță, Așa e, filmează da. aici, ia uite ăsta, vrei să guști, nu știu ce. Așa este, e o mare Deci, diferență. O diferență, nu spunem acum unde e mai frumos, unde e mai bine, dar mai comparam noi țările astea, că de multe ori se compară în ceea ce privește tehnologia, mâncarea, sunt totuși în proximitate și sunt o cultură care îi fascinează pe români și atunci de-aia am zis să facem comparația, mai ales din punct de vedere al nostru fiind vlogger. Da, așa este, dar să știți că de multe ori ne-am simțit chiar jigniți uneori în Japonia, când nu numai chestia cu filmatul și cu camera, dar nu voiau să ne servească, pentru că eram străini, mai ales în unele restaurante. Deci scoteau, aveau un anunț mare sub teșghea,
dacă te vedeau străin, spuneau din stat că nu te servesc, că n-ar mai fi locuri, dar erau locuri o grămadă, te uitai împrejur. De ce? Pentru că ei nu vor să vorbească altă limbă sau, mă rog, nu vor să Consideră adapteze. din prima că ești un handicap, să zic așa, Da. ceea ce se întâmplă și aici, ne văd că este dificil, dar mereu zâmbesc așa, nu știu, mamă, am de-a face cu ăștia, asta e. Dar după aia își dau interesul la maxim, adică parcă devine o provocare, trebuie să-i servim pe oamenii ăștia. Exact. Nu contează, Exact. cu atât mai mult trebuie să-i servim mai bine și să ne facem treaba. În timp ce acolo, direct, nu vorbești japoneză, papa, nu, Uitați-vă nu, la vlogurile noastre din Japonia și noi vi le cam spunem unde s-au întâmplat să fie așa și v-am spus uneori chiar ne-am simțit jigniți pentru că am fost refuzați destul de urât. Da, dar nouă ne place Japonia, Ne doar place. că venind din nou aici, după ce am fost și în Japonia, ne-am dat seama că e o diferență. Destul de mare în privința asta, să știți. Aici nu am luat niciun fel de refuz, dar nu mă filma, nu-mi pune camera, nu. Da, nici în restaurante, nici... Ceva evident nu. N-au fost probleme de genul ăsta. V-am promis că vrem să ajungem într-un loc special în această seară, așa că am venit la operă. Vrem să vedem operă sișuană, cu niște momente artistice specifice acestei zone. Nu știm cât de mult o să putem să filmăm. Vedem. Cred că o să putem. O să încercăm, fără să deranjăm publicul, vedem ce ne iese. Deci scopul nostru nu era să mergem la mall-uri, scopul nostru era să ajungem aici, să ne și culturalizăm puțin. Da, dar trebuie să mai așteptăm pentru că sceneta începe la ora 8 seara, așa că ne-am mai plimbat pe aici, pe străduțe și oricum am ajuns mai devreme. Uite ce frumos arată, avem niște statuete și un mic târg s-a organizat aici în față. Doamna vinde ceva mâncare. Văd că au venit oamenii din timp, am crezut că o să fim primii. Uite că nu suntem chiar primii, eu am văzut că au venit mai mulți oameni în zonă. Exact, hai să vedem ce se vinde pe aici, după aia să intrăm să vedem dacă ne putem lua locul. Da. Bună ziua! Te-ai găsit cu un prieten aici? Da, dar nu vorbește engleză, dar... E mai tăcut așa, cum îți place ție. Ca panda. Noi am luat biletele online, dar uite, aici le-a transformat în bilete fizice. Domnul era mai ruginit așa, n-a vrut să ne lase cu online și trebuie să ne schimbe. Da. Da, e un suvenir, ia să vedem. Nu scrie pe ele, noi am luat varianta C, cea mai accesibilă. Există A, cea mai aproape de scenă, B pe la mijloc și C un îndepărtat. Am zis că noi vreau să avem parte de experiența asta și cred că o să primim și ceai, teoretic. Vedem. Ok, și? Dar lucrurile se mișcă foarte rapid pe aici. Eu am crezut că am venit prea devreme, că o să ne țină în frig afară și ne-a luat, zici că am întârziat. Pe repede înainte, totul. Apropo, nu știm dacă o să vă placă experiența, că n-am filmat încă, nici nouă nu știu dacă o să ne placă, dar vă lăsăm link-ul pentru bilete. Sunt mai multe locuri unde puteți să vedeți operă, dar aici era foarte recomandat, e și într-o locație bună, iar prețul a fost foarte accesibil, adică noi am plătit undeva la 45 de lei de persoană și o să includă și un ceai. Care cred că se dă în față ce sau aici, oare? Nu știu, hai să ne așezăm. Ni hao, tu. Ok. Și. Asta e ceaiul pe care îl primim înainte de spectacol. Și Uite, e bine că trebuie să venim aici într-o Acolo nu era sala de băuceaiu, aici este sala de băuceaiu. Ai dat biletele? Da, hai înăuntru să vedem. Mamă, câtă lume e! Da. Păi stai Aici și e cam bem parc. ceaiul aici? Da, e cam parc. Păi și opera unde e? Nu știu de opera, dar important e ce se întâmplă acum. Poți să ții și popcorn. Ai și popcorn dacă vrei, da, e o întreagă energie. Hai să ne băgăm și noi aici în interior și vin eu să mai iau apă fierbinte. Ce? E plin, e bine. Da, deci aici e momentul în care... Da, e plin. Asta e sala încălzită. Asta e sala încălzită. Da. Să stăm cu doamna asta? Hai, ia. A fi singură? Hai că uite, ne-am pus și noi cu o doamnă la masă. Și deci asta este sala unde stai frumos să-ți bei ceaiul înainte de începerea spectacolului. Foarte interesant ce se întâmplă aici, dar noi suntem obișnuiți cu acest ritual din parc, nu? Seamănă foarte mult cu ceea ce se întâmplă în parc. Cea de Yasomie pare a fi. Verde cu Yasomie, da? Exact, și acum ce bine acoperim, nu? Să se infuzeze foarte bine. Și ne pregătim de spectacol, ce părere? O experiență. Totuși, în parc, pe ceaiul ăsta, am dat vreo 20 de lei și aici a fost 45 de lei biletul cu sceneta. Nu știu cât va dura, dacă e o oră sau două, plus ceai, adică... Da, e bine. Foarte bun preț. Noi cu copii
Mamă, e plin. Oho, e plin bine. Eu sunt la fel de mică ca și ei, Ciuc. Sunt cât Te-ai ei. integrat cu copiii? Deci sunt cât ei și făceam Ia vezi, Wow. rândul 9. Da. Locul 13. Uite Mamă, aici. suntem bine, iubire, ți-am Suntem zis să nu... bine, da. Deci suntem ca la B.当时，川戏影响深远，中国戏曲史上最早的戏。